Începând cu anul curent, examenul la istorie devine obligatoriu pentru sesiunea de bacalaureat pentru profilul umanist și pentru absolvenții treptei gimnaziale. La începutul acestei săptămâni, ministrul educației Mihail Șleahtițchi a anunțat că examenul la istorie va reveni cu statut obligatoriu pentru sesiunea de bac, dar și pentru trecerea treptei gimnaziale. În acest an, istoria devine un element obligatoriu în cadrul sesiunii de bacalaureat. Ea se va regăsi în mod obligatoriu la profilul umanist. Totodată, ea devine un examen obligatoriu și la treapta gimnazială. La examenul de absolvire a gimnaziului vom avea din nou cursul de istorie. Pornim de la premiza că atunci când știi cine ești, de unde vii, care este adevărata istoria țării tale, devii mai tare, mai puternic. Iată că este important să realizăm acest important obiectiv. Majoritatea profesorilor salută decizia ministerului. Знание истории необходимо, и безусловно экзамен по истории будет стимулировать добычу этих знаний. Большую часть материала мы посвящаем все-таки истории нашего родного края, истории румынского пространства, и проживая на этой территории, мы обязаны знать ее. În același timp, unii dintre profesori spun că examenul ar putea fi unul dificil pentru elevi din cauza schimbării manualelor. Deci așa avem o situație acum când se schimbă manualele, nu știm ce istorie îți predăm, istorie românilor, istorie integrată, altfel de istorie. Și de atâta cam suntem duși în eroare și noi și profesorii de istorie și mai ales copiii. Elevii absolvenții anului 2012 din liceele din Rezina au reacționat diferit. Unii sunt indignați că nu vor reuși să însușească programul, iar alții spun că au studiat destul de aprofundat istoria și susțin această schimbare. Я довольна, что мы сдаем историю, потому что этот предмет нам понадобится в будущем. Я думаю, что мы успеем наверстать, то есть за все это время успеем наверстать то, что мы упустили. Думаю, что у нас получится. Мы больше подготовились к географии, но историю, так как в Молдове и в лицее нашем мы уважаем историю нашего государства, то мы изучали историю не менее слабее, чем географию. Поэтому мы можем гордиться нашими знаниями. Cred că nu este corect, fiindcă noi ne-a rămas foarte puțin timp ca să ne pregătim de bacalaureatul la istorie. Nu suntem de acord cu modificările făcute de guvern. Și sperăm că nu o să fie întărite această decizie a lor, sper că poate s-a schimbat ceva, dar numai cu speranțe deși rămânem. Modificarea, după părerea mea, este cam așa, a venit pe neprins de veste și ne-a prins într-o stare de șoc. De aceste examene depinde viitorul nostru și ar fi fost mai bine să fi știut de mai înainte, de cum am început ciclul liceal. Istoria a fost exclusă din grila examenelor de absolvire obligatorii începând cu anul școlar 2004-2005 și înlocuită cu geografia. Ina Komarovski, Vlad Popov, Fiți la curent.